Salutare, numele este Cezar, bine v-am regăsit cu un nou videoclip. Azi ne vom juca Subway Surf de Very Nice Day. Să începem. Cred că poate nu știe acest joc. Este un joc cu o grafică mai 2D sau 1D. Este un joc destul de bun, doar că îmi prins viteză, e mișto. Este ciudat, eu trec pe liniile astea de la teren și tren și nu cad. Cred că dacă aș sări, aș cădea. Nu din asta. V-am spus în videoclipul anterior. Cine mai și stau? V-am spus în videoclipul anterior de chestia asta gri. Da. Și nu știu de ce apare, dar să-mi vorbim despre asta, nu o băgați în seamă. Măcar am făcut toate. Măcar am făcut top. Câți bani avem? 1000 de conți, bă! Frumos! Haideți să mai facem match. Să luăm placa. Cred că toată lumea știe de placă. Da. Să mergi cu o placă e mai mișto decât pe jos. Adică cât poate să alerge băiatul ăsta? 5 km pe oră? Încă o mască. Ai mulți bani. Dacă vezi cu ochii. Olo. Hai șu. Deci vreau să dau așa, dar n-a mers. Haide să facem. Aici era oamenii. Pe asta. Bine, hai să luăm pe acest om. Pe Jack negru. Am îmbrăcat și el mai frumos, mai elegant. Nu se îmbrăcat punci ca toate haimanalele. Să-mi spuneți mie părerea, comentarii, ce credeți de jocul ăsta, să-mi dați idei ce să mă mai joc. Mâine vom face un mare vlog. Ne face un vlog și un joc. Bine, mai mult fac jocul decât vloguri, pentru că vlogurile le fac mai rar. Că sunt mai interesante. Vreau să sar. Mă îndreptam și pe o chestie din asta. Hai să luăm și la acest om o placă. Într-un următor episod o să cumpărăm o altă placă. Este prea anul ăsta pentru mine. Dacă auziți ceva de strigăte, mă uit la Exatlon. Doar am zis, dacă auziți. Hai că mai mult și să termină și placa. Bă, ce era să mă omor, să mă sincid. Să-mi spuneți și în comentarii care a fost cel mai mare scor al vostru. M-a lovit. Hai să mai facem. Dacă tot așa. Vreau să mă îndrept direct spre aia, dar că nu mi-a ieșit. Scorul a fost de 1070. Scor destul de bun. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Uite, dacă v-a plăcut seria, pe primul episod de Subway Surf, apăsați butonul de like, de subscribe și pe clopoțel. Eu am fost Cezar. Ciao.